Imediat, vă rog, fac niște taguri la niște prieteni ca să distribuie cel puțin să audă ceva, o noutate puternică ce se întâmplă la noi în comunitate. Distribuiți dacă vreți, ca să cineva să împărtășească cu noi ceva. Dacă cineva vrea să vină cu noi, să mai audă ceva, poate. Am dat tag la câteva persoane, dacă vreți să distribuiți. O să mă pun și eu să spun distribuiți, distribuiți, distribuiți. Cred că așa e situația. Noi trăim cu oameni împreună. Acest cântec spune că apa care s-a transformat în vin, Mântuitorul a transformat apa în vin. Este muzică creștină, da? Vreau să vă fac un anunț. Adică două. Da. Dumnezeu meu este cel mai puternic, cel mai tare. Să se mai adune exact persoane. Așa e bine, nu? Nu putem obliga. Dacă de la sine nu vine ei singuri să vină, se obligi, devine poate printre plictisitor. Hai să încep să... Bună seara, dragi prieteni, sunt Dorilioi și cu Dorilioi la drum astăzi. O zi frumoasă, așa cum este. Vreau să vă anunț că mâine, la ora 10, la noi, la ora 8 seara la dumneavoastră, vine Evica ca să vă consulte puțin în privința medicală. Spuneți-i ce părere aveți, ce durere aveți și ea de mâine o să înceapă puțin altfel, o să ia câteva păreri și o să dezbată una. Pentru că cam au auzit tot felul de boli și unele se repetă la alții și tot același tratament, deci ea o să ia cum se tratează boala. Nu numai să vă spune ce vă este bine sau ce vă preiește pentru boală, ci o să vă explice exact cum și când și asta e situația. Deci invitați și pe alții, pe mâine seară să fie cât mai mulți ca să profite de acest timp, pentru că nu știm cât timp va fi acesta, nu? Ea, într-adevăr, ea suntem împreună, ea lucrează cu noi la misiunea care Dumnezeu mi-a încredințat-o mie și toți lucrăm împreună ca prieteni, ca frați, cum vreți să spuneți. Dar știi cum? Treburile se complică la fiecare și lumea e ocupată și cine știe dacă va mai veni. Da, deci ia ocazia cea mai bună, prielnică care există și vină acolo și pune-te la punct în privința aceasta. În România doctorul este scump, nu-i deschis ușa fără șpagă. Știți dumneavoastră ce cu România? Și el, chiar dacă te consultă și vede problema, el nu spune adevărul, pentru că adevărul depinde de bani. Cât mai mulți bani, mai mult adevăr. Nu dai bani, nu e adevăr. Asta e situația. Un adevăr care se cumpără. Ea vă spune sincer, fără bani. Am eu grijă de lucrurile de aici, ca să vă dea. De aceea începe mâine la ora 8, ca să fiți mai mulți și să ducă până la 8, 9, 10, 11, poate 3 ore
Eu o să încep și o să numai o să încep și numai o să termin. Mâine eu dedic ei ca să aibă grijă. Și prin aceasta îmi arăt dorința de a vă ajuta. Chiar că nu a fost la nivel național, cum poate mă gândesc că ar fi fost să fie, dar n-a fost să fie. Vă ajut cât pot la chestii medicale și, bineînțeles, în ceea ce Dumnezeu mă arată mie. În rest, numai cele bune. Ce am vrut să vă vorbesc astăzi? Am primit ieri un telefon foarte interesant și de multe ori când un telefon îți dă material destul ca să iară să te concentrezi și iară să faci ce. La biserica cea mare, Happy Valley, care e aici o biserică penticostală foarte mare, care sunt vreo 2000 de persoane, au fost, că acum e goală, a fost anunțat că unul cu numele de Shalar a murit de coronavirus ieri, de COVID-19 ieri. Deci prima victimă în această zonă care a atins comunitatea română de aici. Este trist. Acum nici nu știu, numai ce am aflat aseară târziu, nu știu exact cum e cu înmormântarea, îl crimează, nu știu exact și o să vă spun o să vă spun mâine, o să fiu la curent cu chestia asta. Deci virusul nu e virus până nu omoară, nu? Deci virusul e virus. Eu am spus, dacă vă țineți minte, în februarie, pentru că coronavirus e un conglomerat de boli pentru a camufla un alt virus care se cheamă agentul X, care a scăpat. Și acesta își face treaba și ăștia vor să localizeze. Sunt niște chestii care, mai mult, dar nu mă mai intru în conspirații, nu mai spun absolut nimic. Atâta spun că a murit de coronavirus. Cine știe cum și că nici nu știu câți ani avea, nici nu știu cine, nu cunosc persoana, pentru că dacă ești unul din pastori din oraș, tu nu cunoști pe toți românii. Toți românii te cunosc pe tine, poate că ești în față de multe ori, dar tu nu cunoști pe fiecare. Shalar, nu știu cum, Shalar, dacă vă pot deschide, văd Shalar și mai cum. Cel puțin poate știe dumneavoastră să-l localizați. Fratele Shalar, da, atâta mi s-a spus, atâta vă spun și eu. A murit azi noapte de COVID-19, că a fost declarat pozitiv, mai cu câteva zile înainte. Rugați-vă pentru familia lui, luați treaba foarte serios, nu îi de joacă. Eu chestia asta, deja am avut programat pe sâmbătă să merg cu familia pentru că noi avem acasă piscină și chestii, dar când ești singur, nici nu ardea face baie singur. Și m-am hotărât cu copiii, cu toți nepoții, cu toți să mergem acolo la un clubhouse ca să fim toți împreună, să aducem mititei cu muștar, știi cum, stilul românesc. Și când am auzit această panică că a murit acest om, am cancelat programul, am oprit timpul nostru în fan și iar ne limităm pe lângă casă. Pentru că totuși, înțelegi, noi nu trebuie să dăm apă la moară acestui virus. Că văd că nu știu cum. Deci unii mască, nu mască, dar văd că omoară pe unii. Ori găsește slabi, o să văd ce vârstă are și o să balancez lucrurile să văd exact de ce a murit, cum a murit și o să vă explic exact de la prima mână de la mine. Nu că o soră în spital, eu vă spun eu că eu aflu lucruri mari. Cum a murit, de ce a murit, complicații sau a căzut, a rupt piciorul și a murit de coronavirus. Asta o să vă spun eu mâine. Dacă astăzi sunt foarte încordat așa și vreau să aflu totul. Deci asta e situația. Virusul acesta văd că omoară pe rupte. Omoară. Și totuși aici în America a venit cazul acesta cu raiul ăsta, cu demonstrații astea puternice care se omoară pe stradă, domnule. Alaltă ieri mi-a spus copilul meu, Jonathan, tati a venit acasă și am văzut pușcături cu pistolul. Deci undeva pe o stradă s-a tras. Noi suntem într-o altă zonă, dar până ajungi acolo, treci prin anumite zone, nu? Mai așa. Și zici că a tras cu pistolul. Eu am fost la Home Depot, la un store, ca să iau ceva ieri, sau nu alaltă.
toate, nu, nu știu, a fost duminică, sâmbătă la Home Depot, am fost acolo și ce să vezi, la un drum așa într-o parte în dreapta, un drum mic, era o mașină parcată, 2 și afară, le punea cătușele și 6 mașini, 6 echipaje de poliție au mers acolo. Ce a fost acolo, nu știu, am trecut chiar toate cu girofarurile, am trecut ca pușcat, nu mai vreau să văd nimic, nu mă sătul de toate, înțelegi? Nu mai intervin, nu mai fac nimic, nu mă interesează. Facă cine știe ce face prostii să fie arestat, să fie treaba lor. Nu mai punem insistență la nimeni. Că românul acela care a bătut copiii de le-a zvântat, a fost închis și cere ajutor. Și a spus, domnule, eu ajutor la cei la misoginii care bat soțiile și care bat copiii cu parul, eu să văd că le dă în pușcării că le-ar da, că la merită. Numai ce am vorbit aseară de abuz și de chestii. Acela care își pedepsește copilul, pentru că copiii se disciplinează și pușcăreașii se pedepsesc. Noi pedepsim copiii și disciplinăm pușcăreașii, le dăm televizor, le dăm sala de sport. Păi și așa, satana e satan oricum, nu? Noi băgăm bani în satana, iar copiii noștri noi îi pedepsim. Cine face așa ceva, ăla nu-i prieten cu mine, asta e clar. Dacă îi prieten și eu aflu, eu o rup imediat, să nu crezi că eu glumesc. Nu tolerez prostia aceasta. Abuzul la femei și abuzul la copii. Nu mai vorbesc de incest sau incestul acesta care e afară din orbită, știi? Cam asta e situația, dragi prieteni. Azi o să aflu și a murit un român. Dacă vă aduceți aminte, 2 luni în urmă, am pus aici o soră medicală, Paula o chema, Paula, care și-a fost contaminată în spital și domnule a stat și-a pe incubatorul ăla, sau cum se cheamă, ventilatorul ăla, vreo 2 zile la ventilator și ce crezi, s-a făcut bine și a venit acasă. Adică acasă tot în spital, că el lucrează acolo. Dar acest om văd că a cedat. A expirat, nu știu din ce cauză, o vom vedea și vom afla astăzi. Trist este că când îți atinge comunitatea ta, parcă e mai serios. Până nu îți atinge comunitatea sau familia, atunci las că pe mine mă prinde că eu sunt bun. Arată că nu ești chiar așa de bun, că te prinde. Și când îți prinde familia ta, atunci să știi că sunt lacrimi. Și mă uitam aseară, că a lovit în Brazilia, mă uitam și era o femeie care îi spunea la casa mortoară, i-a spus la femeie, ai ocazia să îl duci acasă să-l îngropi sau să-l arzi? Și ea zice, arde rapid, bărbatul. Arde bărbatul rapid. Și mă gândesc, a venit acela la news și eu am interviu. Dar cum de așa de liberă spui? Nu, deci că așa e legea, dacă așa e legea, noi ascultăm de legea. Vă rog, nu mă sunați, lăsați-mă să vorbesc. Deci nu știu cât a sunat telefonul. Deci cam asta e situația. Deci i-a auzit că să-l ardă. Și când ăștia la interviu i-a spus, băi femeie, dar cum, să-l dăm acasă, zi. Nu, dacă așa e legea, să-l ardă, arde-l. El era pe de gratis. Dacă îl arzi, e pe de gratis. Dacă nu-l arzi, atunci trebuie să dai mai mulți bani. Că se criu chestii și socotele. Plânse, așa, îl lăsă în spital, nici nu mai lua acasă. Arde-l. Că așa e bine, ardel iute. Deci asta e situația. Deci ardel iute. Deci ardel iute se poate înțelege și ardel care îl mănânce iute și ardel rapid sau ardel iute. Deci asta e situația la cei care încă nu au uitat în limba română. Dragi prieteni, am ajuns aici la birou și am ceva de făcut, de aia nu pot vorbi din birou să fac o sesiune întreagă, așa cât am putut pe rupturi. Unul m-a sunat, am vrut să intru cu voi și să vă spun de această situație. Deci prima, mâine e Vica la ora 10, anunțați pe fiecare. Nu fiți așa unii egoiști, eu să aflu. Lasă să afle tot omul. Femeia să dă aici pe de gratis, vă dă lecții foarte bune și ascultă. Eu nu spun despre ea cine e ea. Să lasă să prezinte ea. Dar vreau să spun ceva. Să bagă un doctor în buzunarul cel mic. Nu ăla mare, cel mic, înțelegi? Asta. Pentru orice boală și orice e știi și medicamente, e totul după codul ceea care primit în cap la Dumnezeu. Așa, și de la școala ce am învățat-o, care eu mă limitez la scoate în evidență ceva, că omul e dator să facă el. Dacă el nu o face, noi
devenim muți în privința aceasta și nu vorbim. Deci luați sfatul ei, vă spun, asta vă spun, luați sfatul ei că mai bun sfat. Scrie tu pe listă exact ce afli, du-te la doctorul tău de familie. Numai să se uite la lista ta, îți ia vreo câțiva lei, așa, și după aia spune că nu-i bun. Ascultă ce spun eu. Ce spune ea e bine și ea a fost în țară, a avut un orfelinat cu 72 de copii. Și la toți la copiii aceia le-a administrat tot ce au avut nevoie, că dacă nu, doctorii din România nu interesează că e orfan, că nu e orfan, că e orfelinat. Mai găsești unul care are inimă, dar de obicei n-au inimă. Aici au un portofel și așa se deschide, se închide, portofelul. Aia nu e inimă, aia e portofelul. Deci, dragi prieteni, fiți liberi și mă bucur că până acum au trecut două sesiuni și ce să crezi că încă n-a fost jignită și mă bucur pentru, eu vă mulțumesc. Eu vă mulțumesc pentru aceasta, că nu o jigniți, pentru că nu se merită. Un om altruist care face mai bine și se predă total, de ce să jignești? Doar dintr-o inimă de diavol, într-o inimă periculoasă. Nu jigniți. Deci vă mulțumesc pentru că v-ați abținut de a jigni și întrebați, puneți întrebări. Spate, mână, picior, cap, urechi, ce vreți pe lumea asta. Și atunci veți vedea că această femeie vă ajută. O cheamă Evica și telefonul îl voi posta eu la pin acolo jos, va rămânea postat permanent în timp cât ea va vorbi. Nu sunați prea des pentru că și are treaba ei, are 9 copii, să știți. Are 9 copii și 2 fete sunt măritate, una de 26 și una de 24 sunt măritate și are încă 7 acasă. 7 acasă până la micuț. Da. Și deci asta e situația. Deci femei care e predată în lucrarea Domnului și face tot posibilul. Și să o vezi cum lucrează tare și ridică și saci de cartofi și saci de fasole și dă totul gratis la alții. Asta e promisiunea mea care o fac aici la câte familie sunt aici și care primesc multă hrană perishable. De asta care nu pot să o trimesc nici la oameni nicăirea, pentru că asta în 2 zile se poate strică, cum e lapte, cum e brânzeturi, cum asta, n-ai cum să o trimiți. O dăm aici la cei săraci care sunt aici, nu? Și, deci este un lans, să știi, că când te naști altruist, nu poți să mori egoist. Adică poți dacă vrei, dar dacă te naști un egoist și mori altruist, e o biruință, nu? Dacă te naști altruist și rămâi altruist și mori altruist, aici cea mai mare victorie care există, că nu a avut ce rău să poată intra la tine. Și convertirea bună de la egoist la altruist. Dar toate convertirile acestea poate are un iz de trecut. Dar când tu te naști, când tu ții și când tu te duci, așa, dacă te-ai născut original și mori original, să știi că e cel mai mare avantaj care ai avut vreodată tu să treci pe acest pământ. Să te naști cum te-ai născut, original. Ai trăit cum ai trăit, dar original. Și ai murit cum ai murit, original. Și bineînțeles că originalitatea aceasta te validează pentru veșnicii. Dragi prieteni români, sunt Doru Ilioi din Phoenix, Arizona. Vă mulțumesc pentru timpul acordat în această dimineață, pentru mine și seara la voi. Aproape, mergeți pe alte site-uri unde se predică, unde se vorbește socializare, unde faceți orice bine. Vă dezleg în privința aceasta, nu sunteți obligați să mergeți numai la mine sau la alții. Sunteți liberi să faceți ce vreți. Mă trage linie și vezi cine te ajută și cine nu te ajută. Și în rest, Domnul cu voi și să vă dea sănătate și nopți senine și în special astăzi vă dea vise frumoase, măcar dacă nu trăiești o viață bună afară, măcar trăiești un vis și poate Dumnezeu într-o bună zi îți va împlini visul tău. Dragi prieteni, sunt Doru Ilioi din Phoenix, Arizona, vă las, vă iubesc pe toți și ascultați aceste două. Am vrut să vă anunț astăzi de Evica și de acest virus, coronavirus 19, COVID-19, care a luat din mijlocul nostru un om și îmi tare pare că eu știam numele acela de la noi, din Suceava, nu cumva acel om este bucovinean. Dar nu știu, nu vă pot spune până nu aflu. Șalar era de la noi, de acolo. Dar seara târziu, news-ul merge mai greu, dar acum asta aflu și vă spun mâine. Noapte bună România, te iubesc, Doru Ilioi. God bless you.